Feliz fiestas para todos y feliz año nuevo. Los amos. Merry Christmas and a happy New Year to everyone, full of love and everything you want. Hello everyone, I just want to wish you a Merry Christmas and a very Happy New Year. Crăciun fericit, vă doresc la mulți ani toți. Merry Christmas to all of you and a Happy New Year. La mulți ani, copii, sănătate multă, Crăciun fericit, sărbători fericite și frumoase, un an mai bun care vine pentru toată lumea. Merry Christmas! La toată lumea, sărbători fericite, vă pupăm, vă iubim și să ne vedem curând cu bine. Bonjour tout le monde, je juste veux dire que tu as un bon Noël et un très bon 2015. La mulți ani, sărbători fericite și tot ce vă doriți să se împlinească. Cel mai important, să fiți împreună cu cei care vă fac fericiți și vă simțiți iubiți.